Andrei Ivan față în față cu Silviu Lung. Andrei Ivan, incredibil la ce soluție apelează. A mizat pe un plonjon către stânga al lui Lung Junior. Dar golkeeperul Astrei a rămas pe picioare. N-a fost tentat să plece pe un eventual dribbling. Cea mai mare ocazie, de fapt prima ocazie a acestei partide în dreptul Universității, după o minge pierdută ușor la mijlocul terenului de Budescu. Degajează Silviu Lung, duel între Balaure și Bucurică, aruncare de la margine pentru Craiova. Ce contraatac rapid au reușit oltenii. Noi revedem această incursiune a lui Junior Morai și au acoperit rău poarta fotbaliștii Astrei. Iar apoi Budescu a fost cel care i-a pus pe olteni pe contraatac. Foarte bine s-a descurcat și Băluță. Cât spațiu avea aici, mingea pe piciorul drept. Era prea aproape să încerce un lob. Prea aproape, erau 3-4 metri între Andrei Ivan și Silviu Lung. Budescu pentru Takayuki la 20 de metri. A încercat o pasă pe culoar pentru Niculae. Se complică Dimitrov și este deposedat de Teixeira, care trage, respinge Calancea. Ce prostie a făcut Radoslav Dimitrov între doi adversari. A încercat să dribleze. Același lucru îl face și Mateiu, însă mult mai departe de propria poartă. Mateiu certat de Mulțescu pentru acest dribbling. Mulțescu îi cerea să... îi spunea de ce nu a pasat către Ivan. Mateiu încerca să-i explice. Până la urmă. Centrarea lui Gustavo spre punctul de la 11 metri. Băluță, trage Băluță, nu foarte bine, mai primește o șansă. În fața porții, Bancu scoate Silviu Lung. Ocazie, o nouă ocazie pentru Craiova. Craiova se apără foarte bine. Iată-l pe Teixeira. Teixeira lăsat să intre în careu. Un șut în colțul scurt, puțin pe lângă poartă. A avut acolo un mic culoar pe care a încercat să-l speculeze. Iată, da. Balaure urmărit de Screciu. Screciu nu reușește să-l oprească. Balaure și mingea trece paralel cu linia porții. Recuperată de Morai și în celălalt flanc. Scoate pentru Teixeira și pierde posesia. Aruncă de la margine Belu. Screciu din nou prezent. Ivan, trage Ivan pe lângă poartă. Era în unghi. Greu de aici cu exteriorul, cu dreptul, să prinzi cadrul porții. Mingea a trecut totuși destul de aproape. Era și Silviu Lung pe minge. Oricum, execuție frumoasă a anuarului Craiovei. Rămână la primit. Bate Silviu Balaure în această lovitură liberă. Budescu rămâne undeva la 30 de metri de poarta lui Calancea. Centrarea lui Balaure, deviază Oros. Takayuki scoate Calancea. Șut în colțul scurt și este o intervenție foarte bună a portarului Craiovei. Excepțională reacția portarului din Republica Moldova. Foarte periculoasă. Belu într-o poziție bună, reușește să centreze, excelent, să pună acolo Teixeira, preluare și ce intervenție are Chelici! Ce intervenție are Chelici! Teixeira a gândit bine faza. Cerca să preia și să rămână singur cu portarul. Lovitură de colț bătută repede de Budescu. Nu e bine acum Budescu pentru Sergiu Buș la 20 de metri. Trage Buș, scapă Calancea. Nu e nimeni însă care să profite. Tac bun al Astrei, foarte bun. Nu înțeleg de ce vrea Budescu mingea. Doar i-a dat-o 95. Budescu sau Fabrizio? Cred că Budescu totuși, chiar dacă nu e un unghi care să-i convină, nu cred că va rata Budescu șansa de a fi încă o dată eroul Astrei. Cu siguranță ultima fază a acestei partide. Astra poate câștiga dacă Budescu înscrie. Moment extrem de important. Lidul destul de aproape. Să vedem ce va alege Budescu.
Și Fabrizio pare destul de montat. Până la urmă Budescu în zid. Mingea sare la Junior Moraes. Trage Budescu! Ce aproape! Fluierase Ovidiu Hațegan. Ce-ar fi fost ca mingea să intre în poartă? Am fi avut un nou moment Chihaia, dacă ți-aduce aminte, de la cel Marseille Dinamo, cu Chihaia marcând, însă după fluierul arbitrului se încheie această partidă 0-0. Ocazie mare pentru Giurgiuveni. La final nu se poate vorbi de hands aici. Vă așteaptă de acum încolo Vali Moraru la DigiSport special.